Da. Sau da, e ok. Da. Face cineva YouTube de aici, dintre voi? Eu aș vrea să pornesc un canal. Mi-a zis părinții că mi-ar recomanda unul. Pe mine nu mă lasă. De mult povestesc când mai cresc. Aveți timp să vă faceți. Încă n-am Acolo dacă e ceva poți să scoți. Cred că e suprelat. Da. Care nu mai folosești. Eu numai de la 16. Pe mine la 12, că ei vor să fac fizica și geometria și să am scrisul terminat. Deci până la 12 ani e foarte. Aici încă e moale. De ce m-am fi? Amestecați cu ăla de acolo. Uite ca și cum face și eu. Devine un pic electricitor și eu. Uite, am un ceas la degetul mare. Cine vrea să mă vezi? Ui, foarte mult. Hai să mai Farce. Pisi. Super pisi. Mă lasă jos că vă când ne puneți pe aia și nouă? Cred că acum. Eu s-ar pune mult pe aia. Dureros? E baie, super. Cum o cheamă? Nici măcar nu știu dacă e fata sau Titi băiat. se numește pisica. Ah, Titi. Adică chiar Da? E comun, nu? Da. Da, da, nu fac nimic special. Da, filmez foarte multe cadre, știi? Cu flori, cu peisaj. Fix asta fac și eu, îți foarte frumos. Da, și nu prea vorbesc. Macro. Da, și macro și micro. Da. Da, mă mai inspir din filme, de la alții, cum fac și eu. Că mai inspir de pe pozele de la televizor. Da. Îl lași prea mult pornit. Eu folosesc și planete, și Marte, și univers, și tot felul de imagini faine. O întrebare, câte grădini aveți? Păi, 1, 2, 3, 4, 5 și acum o fac pe 6. Da. Plus să le adică Aia este era, aia este bana. Așa, frate. N-am pus-o foarte fac bine. o oală. Nu, te rog. Ia uite ce formă interesantă am Mai făcut. aproape, Și n-ai zis Au, cel mai călcat! trebuie să-mi dai steruța ta pentru că te-am salvat. Guzu. Mă pot putea ai vrut. Cum reușiți voi să faceți aia? Păi ne învârtim. Dacă nu Ce perfect l-ai făcut. mă, nu ți rușine! Așa perfect la făcut. Ei, eu m-am lăsat. Cine vrea să nu știe cu 2 degete? Foarte frumos comportamental. Da, nu, că Robert. Era mai mult apă și Dar nu trebuie să fac. Nu, eu poate te simți mai bine. Lasă. Doar mergi așa. Dar cum se poate mai mult?
Eu probabil o să-mi fac. O sferă cu O multe să încerc să fac, doar că este... Fii atent. Vezi că acum n-are ghearele. N-are ghearele deschise, vezi? Nu știu. Nu ca să se întâmple. Nu cred că se întâmplă pericol, ca să sunteți greu. Știi? Da, Nu mă când suntem pericol, deschide ghearele. nu au provocat, Uite, încearcă să mă unghii, să vezi. Uite, acum o să... Ia! Nu mă atinge. Da, te place. Dar mie nu-mi plac pisicile. Uite, ți-ai înfruntat unele fiice. Bă, vezi că-l dau cu numărul. Cât de tare tu. Gigi, drăguțe. Asta de frământat, de terminat de frământat și de pus. Da, da. Așa, vezi că știi, uite, că deja ai învățat să-ți faci mâna ta. Dar trebuie să mai punem un pic de lut, știi? Da, da, poți să te joci cum vrei tu, că e ca plastelina. Și aici o să-ți rămână ție forma, nu o să o stric. La fiecare cine își face aici amprenta o să rămână. Da, dar mai întâi să terminăm ca să avem... Da, să puneți mai mult lut ca să aveți material să puteți face. Bă, lasă, lasă! Dăm prosopul. Dăm prosopul. David, Ce? David, sau unul sau doi să mai meargă la chill și la clar. Ce? Unul sau doi care nu l-a spălat Vezi că am încă. eu piciorul. Eu am spălat. Robert, să te duci să mai ajungi pe același Nu vreau, acum eu mă spăl. Haideți, nu te spune, poți Hai, spăla trebuie doar după. să mă clipesc. Nu vreau. Uite. Și... David, nu se ajungi pe ce-și pe acela. Vrem să scap de părul meu. Nu vrei să ăla e pe ce-și pe așa. Bine. Atunci te duci tu acum să joci? Și nu știu cum să scap de păr. Păi, ajută pe aici și pe acela și după aia îți dă Hai, la spui, da. Da, da. Am avut pe picior! Faceți mai bine ca mine. Am multe picioare. M-am mutat pe topa popu. Este natura mea. Fă-ți și tu. Bă! Să-ți faci altele. David, du-te la să ajungi pe 15 kg. Fac-o pe saci, pe acolo, pe altă pasă. Poți să te grăbești care pe să care așa. Balu vrea să vă ajute! Ați auzit, a zis Balu că vrea să vă ajute! Trebuie să dai mai cu Nu, eu s-o obosit. Așa, Dar ce ai făcut? Ai mers? așa, așa. Foarte tare. Te pupas? Picioare? Pupas pe mă rog. Aici, mi-am făcut 4. Păi zice să nu o lași acum pentru că mai avem de lucru. Și s-ar putea să se acopere. Asta cred că e gata. Îl bag pe aici.
Nu, încă n-a rupt. Uite, vezi că aici cineva și-a făcut amprenta și nu era destul. Care o să o încopă, că aici era prea puțin. Când faceți forme, vă puteți băga mâinile în apă. Puteți modela mai Da, aici trebuie să facem cum e și aici. Băi, nu neapărat, puteți să faceți cum vreți. Ați poate și fin așa. Da, exact. Exact, că sunt câte cu ulei, că nu Și atunci este ca un perete. Aici se sfârșește modelul și... Exact, cum facem aia. Nu faceți voi amprenta voastră. Bă, dar îmi fac aici o amprenta. David. Da, David, hai să-l aruncăm toți și după aia facem amprente la final, bine? Exact, cel mai bine așa. Poate dă mâna peste, modelează și după aia nu mai rămâne. Dar știu, poate nu dai seama că tu ai pus unde e ceva puțin. Te-ai scopit? Scuze. Uite, pune aici să se întâmple. Să-ți bă că asta. Asta e care de găsește. Asta cu faptul că arată. Nu trebuie încură, nu trebuie numai un scop. Trebuie și călcații să arată. Am pe față? Nu. Da, un pic, da, foarte puțin, e numai un strop. Aici? Sub ochi, ai un strop numai. Acolo, da. Bă, da, ce tare e. Așa e că minunat. Stai. Îmi da pentru peretele. Deschide. Nu da de la ca distanță, bine, că nu se repește pe mine. Nu mă se împrește. Nu, trebuie să dai de aproape. Să rup relata. Da, se rupe, că nu e foarte bună. Da, liniștit, nu mă încurci. Vă trageți, bine? Ca să poți să dea și alții. Și trebuie să punem și aici sus, nu? Da, da, unde este loc, unde se vede pământul. Așa, da, excelent. Și poți să folosești și apă, să se lipească și mai tare. Că trebuie să facă cumva priză între ăsta și ăsta cu mai mult un pic apă, știi? Înțeles. Pic de angle. Wow. Angle management. Aici să vezi pe Da, aici aveți. Da? Da? Avem voie să mâncăm ouăle? Nu încă. Voi rude. O să mâncăm toți odată, bine? Rude. Andrei, unde v-am Noi la lupișori niciodată nu mâncăm singuri, da? Niciodată, dacă... Unde? Pot să facă pelut cu asta? Pune repede. Poți să facem, dar nu, asta nu prea merge. Tu să spui da. Poți să încerci, numai să nu bași tare să rupi sacii, știi? Dar l-o promis că la următoarea întrebare o să spui da. Pentru pâine și orice dar îți mulțumim noi.